cazuri, nu? Este și cazul nostru și noi pentru prima fertilizare in vitro am făcut un credit la bancă, nu a fost din păcate o reușită. Vă dați seama că a fost și mai dureros pentru că nu știam când vom mai reuși să mai facem rost de bani pentru o a doua fertilizare in vitro. Se spune că femeia care a făcut procedura după embriotransfer și ia în fiecare dimineață timp de 2 săptămâni câte un test de sarcină. Doar o să afle că embrionul respectiv s-a transformat în ceea ce și-a dorit și își dorește cuplul respectiv, nu? Într-un copil. Așa ți s-a întâmplat și ție? Nu. Din păcate nu mi s-a întâmplat pentru că am făcut atât de multe teste de sarcină înainte de a începe să fac fertilizări in vitro încât ai prins ură. Nu le mai suportam. Am înțeles. Cum auzeai de un test de sarcină, nu mulțumesc, n-am nevoie de așa ceva, să nu mai văd. Pur și simplu nu mai suportam să mai văd că apare un test de sarcină cu o singură liniuță. Mi-am făcut testul de sarcină care îl păstrez de când sunt însărcinat, abia după ce am făcut analiza de sânge. La 2 zile am avut curajul să-mi fac un test de sarcină și atunci într-adevăr era pozitiv, dar în rest nu. Faci parte din procentul de 2%, dacă nu mă înșel, domnule doctor, de femei care, în urma acestei proceduri, rămân cu, adică dau naștere de la gemeni, că așa înțeleg. 2% e mai mare rata? E mult mai mare. Da? În primul așa rând depinde de numărul de embrioni pe care... Așa. Câți embrioni se implantează de regulă? Sunt clinici care pun și 5-6. Au fost la noi în țară. Dar, în general, în Occident, majoritatea țărilor obligă clinicile să pună maxim 2 embrioni. Pentru că, iarăși, costurile de întreținere a unei sarcini și de urmărire a unei sarcini sunt foarte mari la gemeni. Pericolele în sarcinile gemelare sunt foarte mari. Și atunci, pentru a degreva această societate care se implică în procedeile de fertilizare in vitro, trebuie să fie ajutată și de clinicieni prin ideea de a nu obține sarcini cu mai mulți feți. Și atunci se limitează la un maxim de 2 embrioni, în speranța că se prinde unul. Doar în anumite cazuri, știu, vărsă peste 40-45 de ani se pun 3 sau mai mulți. Câți embrioni au fost implantați, Elena? 3 embrioni eu am avut. 3 embrioni, din care 2 au fost cu succes. 2 au avut noroc. Te-a speriat și vestea asta, că o să dai naștere la 2 deodată? Nu, mi-am dorit. În momentul în care a fost o decizie luată împreună cu doctorul cu care am făcut infertilizarea de a pune 3 embrioni, m-am gândit clar că Există șansa să se întâmple așa. Există șanse să am gemeni sau cine știe, poate chiar tripleți. Dar eram pregătiți pentru asta și ne-am dorit să fie 2. În ce lună ești? Sunt în luna 6-a. Să dea Dumnezeu să ai o sarcină de aici încolo fără probleme, să ai o naștere ușoară și să te implici în continuare, chiar și după ce vei naște, în măsura în care timpul ți-o va permite și copiii te vor lăsa, în această campanie, în această problemă spinoasă pe care puțini o recunosc ca fiind așa. Eu cred în această campanie, astfel nu ne-am fi implicat. Cred în puterea noastră că vom reuși. Grupul nostru SOS Infertilitatea sper să reușească ceea ce și-a propus. De asemenea, vreau să zic că avem chiar și site mai simplu de reținut, www.infertilitate.com. În regulă. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc foarte mult pentru intervenția ta. Ne oprim pentru câteva clipe de publicitate, stimați telespectatori, după care revenim aici în studioul emisiunii Ne Privește pentru a continua discuția noastră. Vă aștept și telefoanele. Câteva dintre mesaje au venit săptămâna trecută înainte, atunci când am anunțat subiectul. O să le dau citire imediat după pauza publicitară. Nu înainte însă de a vă spune că poate e bine de menționat și faptul că în ceea ce privește tehnicile de fertilizare in vitro, Austria susține 4 încercări, Belgia susține 6, Danemarca susține 3, Ungaria și Israelul nelimitat, adică până când cuplurile reușesc să aducă pe lume copii. Și Franța tot 3. Este o legislație pe care încercăm să o importăm, adică mergem, că știți cum e, în momentul în care se face o inițiativă legislativă, se merge după un model anume. Ne apropiem mai tare de modelul franțuzesc? Mergem pe
a luat ce este mai bun din fiecare. Vreau să vă spun că și în statele membre, și în Marea Britanie, și în Belgia, și în Franța, legislația se modifică și în funcție de experiența căpătată. De exemplu, acum un an s-a modificat din nou în Marea Britanie. Pe noi ne interesează să luăm din experiența acestor țări și din pachetele legislative pe fiecare subdomeniu ce este mai bun. Dar împreună cu Ministerul... ceea ce este mai bun, ci ceea ce este mai ușor de adaptat la realitățile din România, cred că asta și este important. de adaptat la realitățile românești, cu siguranță. Că așa degeaba avem pe hârtie o lege minunată care sună senzațional, dar nu poate fi aplicată. Cine sunt beneficiarii prin pachetul legislativ și asta împreună cu Ministerul Sănătății, ce anume trebuie finanțat ca și procedură medicală, tot împreună cu Ministerul Sănătății trebuie să stabilim prețurile, plecând de la ce prețuri trebuie să stabilim, făcând o analiză obiectivă, din punct de vedere etic, ce trebuie să legiferăm, cum trebuie să, până unde trebuie să meargă intervenția. Și există un comitet, domnul doctor poate să ne spună aici de bioetică, dar să vedem prin legislație ce atribuții trebuie să aibă acest comitet. Deci sunt foarte multe lucruri de analizat și de stabilit, inclusiv câte încercări pot fi susținute și compensate de către stat. Și asta trebuie să stabilim tot împreună cu Ministerul Sănătății, cu celelalte instituții implicate. Cert este că e un proces început care nu trebuie să se desfășoare repede pentru a face o legislație înțeilată, da, pe care să nu putem aplica și cu siguranță în dezbaterile publice, din ceea ce știu de la specialiști, va fi și un congres internațional la București pe această temă, undeva în luna iunie, și ne-am propus ca la acest congres să fie una din temele de dezbatere și propunerea legislativă. Plecând poate și de la faptul că Parlamentul European constată că infertilitatea este o boală recunoscută de Organizația Mondială a Sănătății, care poate avea efecte grave, cum ar fi depresia, la care ați făcut și dumneavoastră referire, domnule doctor, subliniază faptul că rata infertilității este în creștere, atingând în prezent aproximativ 15% din cupluri la nivel mondial. Așadar, tot Parlamentul European invită, prin urmare, statele membre să garanteze cuplurilor dreptul de acces universal la tratament împotriva fertilității. Ne oprim, așa cum spuneam puțin mai devreme, pentru câteva clipe de publicitate, după care revenim aici în studioul de pe Calea Victoriei. Vă invit să rămâneți alături de noi.